ziua! Da. Bine ați venit în localul la Asociația Artiștilor Plastici din București, în paranteză recrutați sau ore. Găsuim de asta dată doamnă și cea mai proaspătă doamnă și automat cea mai tânără în asociație. Expoziția intitulată Floare, gând și Floare, gând și cuvânt. Pe care o cheamă Nelița Stăicuț. Doamna Nelița Stăicuț ne-a adus aici o panoplie întreagă din diverse perioade de creație al dânsii. Și mi s-a sugerat că aici este începutul. Eu aș zice, după părerea mea, fără să flatez autoarea, că nu sunt chiar niște lucrări de începător. Despre perioada asta de început, cum îi zice doamna, eu am remarcat, o luam așa pe zone, am remarcat lucrarea de aici, din mijloc, care este modernă sau spre abstract. Nu știu cum se numește. Adâncuri. În afară de celălalt, pe care mie îmi plac 90%. Și mai ales natura statică cu obiectul pe care îl admir de când am venit. Ulciorul. bunicii. Bunicii. Nu orice ulcior, ulciorul bunicii. Corect. Trecem mai departe la, probabil, perioada de mijloc. Nu, aici am început altfel. Asta este un alt început. Da, începutul altfel. Aha. Deci, după începutul dânsii, am mai reluat un început, dar cu totul și cu totul altceva. Acolo se numește pictură, iar aici se numește artă decorativă sau, cel mai potrivit, este artă aplicată. Combinația de culori ale fondului cu piesele plantate sunt de toată admirația. Adică n-ai zice că este tot același începător, pentru că eu zic că sunt destul de avansate. Ca stil, ca virgulă cromatică, eu știu, echilibru în compozițiile respective, deci toată admirația. Și acum trecem, probabil, și aici aparțin, nu? Tot de început. Da. Și ăsta? Acesta este cel mai elaborat tablou al meu, la care am lucrat cel mai mult, pentru că fiecare petală este făcută separat și apoi montată bucățică cu bucățică, cu gută foarte subțire, ca să țină 2000 de ani. Așa, bun, foarte bine. Foarte bine că interveniți, pentru că eu n-am cum să le explic. Da, corect. Și aici, da? Da. Sau de aici începe perioada ultima. Da. Nu, eu am să încep de acolo. De unde doriți dumneavoastră? Lucrarea cu plaja este o lucrare pe care aș zice eu că nu s-a descurcat de nota 10, dar de 9,5 e ok. Cel mai tare m-a impresionat pe mine aceste frământări. Lucrarea asta, care se numește frământări, este atât de bine combinată cromatic, că poți să-i zici în toate felurile, că se potrivește de minune și alt titlu, dar, mă rog, autoarea are tot dreptul să-l numească așa cum l-a numit. Am uitat pomul.
Pomul este piesa Doamnei cea mai spectaculoasă. Spectaculoasă în sensul pozitiv, nu vă gândiți la altceva. Mai ales că explicația dânsii este că și-a construit piesele din pom sau roadele din cartonașele de la brânza topită. Vreau să vă întreb, dar n-am mai apucat înainte de a deschide expoziția. Icoana este făcută? Nu, icoana este icoană, pur și simplu primită cadou și am adus-o pentru că măicuța întotdeauna veghează asupra darurilor și harurilor mele. Nu mă pismiți că v-am pus întrebarea public. Se trebuia să vă întreb separat, dar nu este nicio nenorocire. Nu simt că pot să mă manifest în artă religioasă. Nu, încă nu. În lucrările de la maturitate, aș putea să enumăr mult mai multe, dar eu enumăr doar ce-mi place mie. De data asta sunt subiectiv. Și sunt într-o admirație totală în visare, în singurare, darul însângerat. Dorul însângerat. Dor? Da, eu am citit dar. Dor însângerat. Bun, ok. Și amurgul. Eu i-am zis amurg. Dumneavoastră i-a spus, a pus tot însângerat. Da, este potrivit. Iar ultimile 3 lucrări sunt foarte reușite în asocierea cu arta decorativă și bănuiesc că și foarte muncite. Nu e simplu să faci o lucrare de genul ăsta. Un superficial ar zice, ei, și ce mare brânză, că am luat niște alea, le-a pus așa. Noi n-am gândit la dar să știți că sunt. Nu vă faceți nicio grijă. Deci lucrările au fost realizate, cred eu, cu toată atenția de care dispune doamna și cu toată priceperea. Și pot să spun că a reușit. Și cu toată imaginația. Foarte importantă imaginație. Păi imaginație, despre imaginație nu mai vorbim pentru că este cuprinsă în toată expoziția. Da, e fabulos. Felicitări pentru lucrările cu care ne-ați înnobilat asociația. Acum o să dau cuvântul doamnei dr. Elena Armenescu, membru al Uniunii Scriitorilor din România,